Valeria făcea parte din acel tineret de aur nesăbuit, căruia totul i-a fost permis. Și care erau gata pentru orice aventură. Ea era singurul copil din familie. Plus la toate timpuriu și atât de așteptat. Mama era încântată de fiica sa. O iubea ca ochii din cap. Îi permitea totul. Totul fără excepție. Vrea copilul să meargă într-un club de noapte. Poftim. Vrea o mașină nouă. Da, poftim. Vom scutura cadoul de la tatăl său. Nu vrea să meargă la școală pentru că este obosită după plimbările de seară. Pentru numele lui Dumnezeu. Valeria nu terminase încă școala și era deja cunoscută de toți drept o nesăbuită. Părintele Timofei Ivanovici nu-i mai atrăgea de mult atenția mamei și fiicei sale. Nu poți negocia cu aceste femei. Doar a atenționat-o. Vrea fiica să se distreze, este viața ei. Ea răspunde de ea. Dar Doamne ferește dacă vine cu burta la gură. O va alunga și îi va uita și numele. De îndată ce Valeria a absolvit școala, i-au cumpărat o casă într-o zonă suburbană prestigioasă. Lasă fata să aibă anumite responsabilități. Să facă curat, să-și facă de mâncare. Dar și l-au obosit sosirile ei nocturne din club. Nu mai avea putere să o vadă beată. Să nu o vadă în ochi, cum s-ar spune. El avea un serviciu greu. Conducea o organizație atât de masivă. Uneori singur se întorcea acasă de la serviciu noaptea târziu. Se prăbușea mort de oboseală. Fără măcar să ia cina. Doar că cunoscându-și familia, și-a înregistrat casa deocamdată pe numele său. Nu a rămas mult până fiica se va îndrăgosti. S-ar putea să rămână și fără casă. Dacă cavalerul viclean va cere să fie rescrisă după el promițând să se căsătorească. Timofei nu știa că mama plină de compasiune și aici și-a băgat nasul. A avut grijă de fiica sa. A angajat o bucătăreasă. Iar menajera o vizita de câteva ori pe săptămână pentru a face curățenie și a schimba lenjeria de pat. Și trebuia să facă binișor ordine. Pentru că tineretul se odihnea din plin. Timofei Ivanovici a fost chiar surprins. Cum se face că fiica lui cu un asemenea mod de viață a intrat la institut? A decis că cum n-ar fi, dar fata îi seamănă lui. Și la minte și la caracter. Va avea cine să-l înlocuiască. Numai să iasă prostiile din cap. Însă peste câteva luni de viață liberă a fiicei, tatăl a fost totuși nevoit să-și lase treburile deoparte. Și să aibă grijă de familia sa. Pentru că se întâmplase cel mai rău la care se putea aștepta. Valeria lui a pățit-o. Și acum stătea în bucătărie urlând ca o nebună. Mama se agita în jurul nefericitului copil, neștiind de ce să se apuce în primul rând. Ba alerga la fiica sa și îi lipea capul de pieptul său voluminos. Și cumva îi mângâia disperată părul spunând că totul va fi bine. Să nu mai sufere atât. Ba se desprindea de Valeria pentru a opri ibricul fiert și a preparamenta. Timofei abia trecuse pragul și și-a dat deja seama că astăzi nu se va putea odihni. El își dorea atât de mult să se închidă în biroul lui. Și în sfârșit să-și termine bisericuța din chibrituri. A mai rămas doar o oră de muncă. Acest hobby simplu îl ajuta să se relaxeze după stresul emoțional de la locul de muncă. Dar și gândea mai bine executând miniaturile sale. Pe rafturi erau deja zeci de tot felul de case, biserici și mașini. Și totul era făcut de mâinile lui. El s-a așezat la masă vis-a-vis de fiica sa. Și mișcându-și sprâncenele îmbufnat a întrebat. Ce s-a întâmplat? Oricât de problematică era Valeria, el oricum o iubea. Pur și simplu nu considera necesar să arate această dragoste. A văzut că soția își răsfăța fiica. Dacă va permite și el să îi se urce în cap, au dat de necaz. Dar necazul se pare că oricum a venit. Pentru că Valeria, ștergându-și fața de lacrimi și machiaj, a recunoscut că este însărcinată. Și că tatăl copilului nu vrea să se căsătorească cu ea. El insistă să facă avort. Pentru că încă nu este pregătit pentru o familie.
Și cu atât mai mult pentru copii. Este un artist independent. Familia nu face parte din universul lui. Iar ea a fost la doctor. Și s-a spus că cu grupa sa de sânge poate să nu rămână însărcinată deloc. Așa că să se bucure și să-i mulțumească soartei pentru așa cadou. Poate nu va mai rămâne însărcinată, mai ales după un avort. Și acum ea nu știa ce să facă. Ce zici acum, mamă? Bărbatul și-a ridicat privirea către soția sa, care se frământa pe lângă fată. Ce i-ai recomanda fiicei tale? Îmi făceai scandaluri să nu limitez copilul, să-i permit totul. Viața este scurtă. Se va căsători, toată libertatea va ține de trecut. Lasă-o să se distreze. O imita el pe soția sa. Ea stătea cu buzele strânse și tăcea. Ce putea să spună ea acum? Te-ai distrat. S-a adresat ea deja către fiica sa. Naște. Trebuie să răspunzi pentru faptele tale. Te vei descurca singură. Și fără bone, menajere. Se întoarse el din nou către soție, lovind masa cu palma. Crezi că nu știu că Maria face ordine la ea de 2 ori pe săptămână și îi schimbă albiturile? Această proastă uite deja ce mare este. Dar patul după ea oricum nu-l strânge. A fulgerat el cu ochii spre fiica sa. Valeria chiar s-a oprit din plâns. Și stătea ca un șoarece speriat sub hambar, abia respirând. Nu văzuse niciodată pe tatăl său atât de înfuriat în toată viața sa. Mi-ați săturat deja. Vede Dumnezeu că mult am îndurat, dar deja nu am putere să închid ochii la toate capriciile femeiești. El s-a ridicat și s-a îndreptat spre ieșirea din bucătărie. Oprindu-se lângă soția înspăimântată, s-a uitat în ochii ei astfel, încât ea s-a așezat. A fluturat pumnul în fața nasului ei. Și Doamne ferește dacă aflu că o ajuți. Ai în vedere. Din prag s-a întors către fiica sa. Trăiește așa cum crezi de cuvință. Te voi ajuta financiar până vei absolvi institutul și vei da copilul la grădiniță. Apoi descurcă-te singură. Dacă nu l-ai luat în considerare pe tatăl tău. Dar Doamne ferește să aflu că ai abandonat institutul sau ai abandonat copilul. Te voi blestema. Nu vei vedea atunci un bănuț de la mine. Spunând acestea, el a intrat în birou să se ocupe de chibriturile sale. Iar soția și fiica s-au stat multă vreme tăcute în bucătărie. Le era frică chiar să se miște, ca nu cumva să audă și să iasă. Apoi mama i-a făcut Valeriei patul în camera sa. I-a urat noapte bună sărutând-o pe tâmplă. După ce s-a culcat pe patul copilăriei, i-a privit niște imagini cunoscute pe pereți din copilărie. Valeria nu a putut să adoarmă mult timp. Amintindu-și aventura ei scurtă cu Ilie, tatăl copilului nenăscut. Și deși tatăl ei a speriat-o destul de mult și pe mama ei, din anumite motive ea se simțea protejată. Nici nu voia să plângă. Dimineața Valeria nu a ieșit din cameră până când tatăl său nu a plecat la muncă. Îi era rușine să se uite în ochii lui. Doar nu a alungat-o. Nu a aruncat-o în stradă, dar ar fi putut. Cunoștea astfel de cazuri. Cu doar un an în urmă a compătimit-o pe prietena sa că a rămas însărcinată în același mod. Drept că adevărul era că băiatul nu a părăsit-o. A cerut-o în căsătorie. Dar cine ar refuza o mireasă atât de bogată? Din câte a înțeles Valeria atunci, tatălui acelei fete nu-i plăcea nu sarcina ei, ci faptul că nu a rămas însărcinată nu de la cine trebuie. Chiar n-ai putut să ai o relație cu fiul vecinului nostru. Iar vecinii părinților ei erau niște proprietari la o oarecare fabrică. Dumnezeu știe ce fel de fabrică. Așa că au încercat să o strecoare pe fiica lor ca noră. Dar nu le-a reușit. Ea acum locuiește într-un apartament cu 2 camere cu inginerul său. Zice că este fericită. Dar cel mai probabil va muri. Ca să nu râdă atât de tare. Venind acasă, Valeria a simțit brusc dorința de a face ceva singură. Cel puțin să spele vasele. Noroc că în chiuveta de la bucătărie avea întotdeauna un munte de veselă. Dar s-a plictisit deja la a 2-a farfurie.
S-a întristat. Pentru că tatăl ei nu i-ar mai permite mamei să o ajute. Va trebui să se obișnuiască. A tras adânc aer în piept, ca un copil ofensat. S-a strecurat în dormitor. Mâine deja se va ocupa de chinuri. Azi este obosită. Bine că măcar este vacanță și nu trebuie să meargă la institut. Stai întinsă măcar toată ziua, nu ieși din casă. A doua zi tatăl ei a venit la ea. Ea abia terminase cu vesela, de care era foarte mândră. S-a gândit de parcă a simțit că trebuie să termine de spălat totul. Măcar un motiv mai puțin pentru ca tatăl ei să-i reproșeze. Iar Ivanovici nu ar fi observat această veselă chiar dacă ar fi fost împrăștiată prin toate colțurile. Am venit fiica mea cu o decizie importantă. Așează-te, fiico, spuse el când Valeria s-a repezit la bucătărie ca să-i pregătească tatălui său un ceai. Când ea s-a așezat pe scaunul de vis-a-vis, el a continuat. Am fost în sat azi dimineață. Sponsorizăm acolo un ambulatoriu. Dar asta e legat de serviciu, nu voi intra în detalii. Am întâlnit un băiat acolo, un paramedic local. Și l-am convins să se căsătorească cu tine. Valeria aproape că a căzut de pe scaun de surprindere. Se aștepta la orice de la tatăl său, dar nu la asta. Dar pe mine nu mă întrebi. A încercat să se opună unei decizii atât de crude. Dar tu la fel nu m-ai întrebat când ai decis să ne faci de rușine în fața oamenilor. Știi ce poziție am în societate? Iată mă pregătesc de alegeri. Dacă jurnaliștii adulmecă că fiica a rămas însărcinată, pot să mă elibereze de la serviciu. Iar la fotoliul de deputat nici nu am ce visa. Tată, înțelegi că îmi distrugi viața. Deocamdată tu o distrugi pe a mea. Iar ce va fi cu a ta încă vom vedea. Băiatul este bun, muncitor. Are studii. Este dintâră o familie numeroasă. Tatăl a zâmbit. Și-a imaginat cum își va muta ginerele familia în această casă. Cum vor alerga frații și surorile lui mai mici, țipând și distrugând totul în calea lor. I-a spus fiicei sale că ar trebui să se bucure de un astfel de mire. Că dacă ar fi întâlnit mai întâi un vagabond și nu un paramedic, atunci ar fi căsătorit-o cu el. El doar a promis că va rescrie casa în care locuiește pe numele ginerelui său. Valeria încă nu știa că ea nu îi aparținea. Iar tatăl deja ordonase avocaților să întocmească actele. Ca băiatul să nu se răzgândească. Așa că, fiico, pregătește-te de nuntă. Pentru mine va fi de asemenea un plus că îmi căsătoresc singura fiică cu un om de rând. Înseamnă că sunt mai aproape de oameni. El s-a ridicat să plece. Valeria a spus printre lacrimi. Dacă era atât de necesar să mă căsătorești, atunci de ce cu un paramedic? Ai puțini colegi și prieteni din societatea noastră. Sunt chiar mai mulți decât era necesar. Și cei ce voiau să se căsătorească cu tine erau. Dar tu nu m-ai ascultat. Și care dintre ei va vrea să te ia de soție acum? Cu copil? Valeria era complet disperată. Întâră adevăr, tatăl avea dreptate. Niciunul din anturajul ei nu ar fi de acord să o ia însărcinată drept soție. Închizând ușa în urma lui Timofei Ivanovici, ea a intrat în dormitor. S-a aruncat pe pat și a izbucnit în plâns. Cu doar câteva săptămâni în urmă, râdea de fosta prietenă care se căsătorise cu un inginer. Iar acum o așteaptă aceeași soartă. Paramedic din sat e și mai rău. A dormit noaptea târziu de epuizare. Somnul nu venea. Nu voia să o lase puțin timp să se odihnească. Gândurile o torturau complet. Și ce se va întâmpla mai departe? Cum poate ea să se împace cu asta? Chiar și despre sinucidere s-a strecurat un gând. Soarta atât de amară a făcut dintâră odată să vrea să facă ceva cu sine. Lasă apoi tatăl să-și smulgă părul din cap că a ofensat-o. Că i-a distrus viața cu decizia lui. Ei s-au căsătorit 2 săptămâni mai târziu. Timofei Ivanovici a grăbit căsătoria. Pentru ca vecinii vicleni să nu observe burtica în creștere a fetei. Atunci toată această agitație cu căsătoria ar deveni fără sens.
Acum fiica este pedepsită în totalitate. Dacă ar fi știut el cât de îngrijorată era că soțul ei este un simplu paramedic. Doar ea este obișnuită cu o viață diferită. La nuntă tatăl i-a felicitat pe tinerii căsătoriți. A ridicat un pahar pentru sănătatea și fericirea lor. Le-a dorit copii uitându-se direct în ochii fiicei. Iar în privat i-a spus că nu trebuie să se bazeze pe banii lui. Pe rudele lui Ștefan, așa se numea ginerele lui, le va ajuta. Iar de ea nu vrea să știe. Acum e căsătorită, lasă soțul ei să se ocupe de ea. Timofei nu a recunoscut cât de dependentă era ea de soțul său. La urma urmei, cu o zi înainte tatăl i-a dat ginerelui său o donație pentru casă, pe care ea o considera a sa. Valeria nu voia să-l vadă pe Ștefan. Ea îl ura. I-a ordonat să se culce în camera pentru oaspeți. Dar băiatul nu s-a împotrivit. Nici el nu are nevoie de această arogantă proastă. Se crede nu știu cine. Dar ea însă și poartă copilul altcuiva. El disprețuia femeile bogate ca ea. Ce a văzut ea în viața asta? Ea a stat flămândă. S-a apucat de orice lucru, căzând din picioare, ca mama lui care a rămas de vreme văduvă. Pentru că acasă 5 copii o priveau cu ochi veșnic flămânzi. Iar când mama lui s-a stins de o boală cumplită și a plecat, toată grija pentru cei mai mici i-a căzut pe umerii lui. El a început să lucreze pe când singur era practic un copil. A reușit să obțină o profesie. Acum el se ține ferm pe picioare. Și dacă nu ar fi fost casa promisă în schimbul căsniciei lui, atunci picior de al lui nu ar fi călcat pe aici. Iar familia lui avea foarte mare nevoie de o locuință. Pentru că vechea lor casă era deja atât de ruinată, încât era mai ieftin să o dărâmi și să construiești una nouă, decât să o repari. Așa au trăit ei. Ștefan și-a adus frații și surorile la el, i-a împărțit în camere. Ei erau incredibil de fericiți. Fiecare are colțul său. Nici nu au putut visa la așa ceva. Valeria nu părea să observe această companie. Ea ba era la institut, ba rătăcea pe undeva. Ba stătea în camera sa. Primele zile Ștefan o chema la cină. În casă mirosea delicios. Dar mândria a luat stăpânire asupra ei. Fata a rămas în cameră fără măcar să mulțumească pentru invitație. Apoi el a lăsat această idee, făcându-i cu mâna mândrei încăpățânate. Gheața dușmăniei s-a topit când au început contracțiile Valeriei. Seara târziu Ștefan i-a auzit strigătele de durere. Nu a lenevit, s-a trezit. Chiar dacă adormea deja. S-a repezit în camera ei. A chemat ambulanța. Era mereu lângă ea și o ținea de mână. Nașterea a fost lungă, dar el a stat cu răbdare la recepție, necăjind-o pe asistenta de serviciu cu întrebări la fiecare jumătate de oră. Ea deja fugea de acest tată enervant. Nu a mai văzut astfel de mult timp. Valeriei i s-a spus mai târziu ce făcea soțul ei în sala de primire. Dacă nu l-ar fi ținut, ar fi ajuns în sala de nașteri. O moașă chiar o invidia. Așa soț încă trebuie să cauți. Și a sfătuit-o să aibă grijă de el, altfel îl vor lua. Valeria a promis ceva între timp gândindu-se. Ștefan a venit să o ia de la spital îmbrăcat la 4 cu un buchet imens de flori și dulciuri pentru personal. I-a luat și pe frații și surorile neastâmpărați. I-a dat fetei florile. A sărutat-o pe obraz. A luat copilul de la moașa zâmbitoare. Ei i-a dat bomboanele. S-a repezit la mașină și aproape a uitat-o pe mama fericită în prag. Ea stătea cu ochii închiși și a pus mâna cu sărutul lui. Dintr-o dată și-a dat seama că această persoană nu-și va aminti niciodată în viața lui că copilul nu este al său. Tatăl în tot acest timp nu și-a amintit niciodată de fiica sa. Ștefan abia de l-a convins să vină să-și vadă nepotul. El a fost de acord. Cel mai probabil, soția lui l-a obosit cu bocetele sale. Îi era foarte dor de fiica sa. Își făcea griji de modul în care supraviețuiește singură fără sprijin. Trecând pragul casei unde nu fusese un an, Timofei Ivanovici și-a dat seama.
că decizia sa în cele din urmă nu a fost o pedeapsă pentru fiica lui, ci o răsplată. Pentru că în acea casă domnea atmosfera iubirii. Chiar a vărsat o lacrimă de fericire și s-a grăbit în dormitor, unde nepotul său, Timofei Stepanovici, dormea liniștit într-un pătuț.